să fac jocuri cu ei. Și că nu știu. Care ei? Nu, nu contează că mă joc și te luăm. Da. Asta mă spune. Cu Dag, băi. Cu Dag, mă, ce copil de... Și copil de ăla de clasa 10 așa. Bă, dă-te la o parte, bă. Aveți telefonii 3, 2, 1, care nu strâns rândul are cap, 3, În cap. 2, sunt 5 buni, bă, am zis fără. Eu omoară, mă, dă-l în pizda. Da, bă, băgam neaș p***ții tăi. Ah. Oltan prost. Ce-mi place. Ce zice un Simon ăsta? Bă, Adișoru, tu mai ești? Da, da, uite, sunt, mi-au... Păi ce zice ăsta cu Simon, cu ăla? Simon din Cirena. Stai un pic, că nu mai explic și te las pe tine. Am spus, stai mă spune, mă adresez fără Cum, stai mă? mă spune și după aceea am spus, stai mă spune, veniți. Ce zice bă ăsta, bă? Am spus, stai mă spune, veniți normal. Și ați venit tot și v-am omorât. Pentru că am spus, fără stai mă spune. Ce zice mă ăsta, mă, bun? Ce mi se... Samsung dă un cu mare cu Dag și fără bani hack care se abate are cap. Care se abate are cap. Văd că e unul la celula aia cu armă. Hai, Samsung sunteți în spate, aveți 5 secunde, 5, 4, 3, 2, 1, 0, Samsung spune cine mai mișcă moare. Samsung spune mă adresez fără să mă spune, strângeți rândul ca lumea, 5, 4, 3, 2, 1, 0, hai, care mai mișcă moare. Vreau să spun ultimul dacă moare. Ce mă omoră, mă? Pe mine, dar nu știu de ce, azi dacă gen... A, what the fuck, a, bine, duceți-vă pe ei, dă-i... Bă, dar cum dau armele mai încet, băga mea și... Tare, adică da... S-aud armele alea ca dracu. Da, da. Nu știu cum să fac, dă mai încet, așa, așa e. Nu-i aud. Ce zic eu? Alt polițist trebuie să... Tu ești cu mine aici? Stai mă spune, tot Da. cu dat în... Stai. Stai mă spune, tot cu dat în gusta mare, care s-a făcut cu moare, care s-a bate de la drum moare. Dă-mi băi 30 să mă să ne vedem. Acum stai așa. Stai mă spune care mișcă moare. Stai așa. Samsung ca mișcare cap, Samsung ca mișcare cap, Samsung ca mișcare cap. Bă, da. Greu să tragem la face pe fi. Samsung să luăm cu mare, aveți 5 secunde, 5, 4, 3, 2, Idris, dă-mi tu 1. Nu vrem, auzi. Sau și ceva. Samsung ca mișcă mare. Știi că și are un via, dar nu pot să zic Bă, nu știu cum... via doar. Bă, deci prezonier, ești cu mine, mă? Ia uite-te la mine. Scuză-mă. Ești cu mine aici? Samsung dacă Da, da, da. Ăsta ești tu? aici de Da. Tu ești prizonier care? 12? Mamă, dar nu mai Mamă. am. Ba la mă cum mă faci. Uite pe ce ne-a dat. Mi-a dat căța mie. Tu scățaua ta. Atacați la cade. Fii atent că eu nici măcar nu pot să trag. Ca să înțelegi. Mamă, ce-a fost asta, vezi? Mă înțeleg ce important se simt ăștia. Da. Spune, strângeți rândul în pușca mare, după ce vă deschid celule, stai mă spune care s-a bate de la drum moare. Asta... Stai mă spune, fără stai mă spune, strângeți rândul.
în spate la cușca mare, care să baci pe la drum mare. Aveți 5 secunde. Asta More. nu mare. More. Fără banii hop. Dar eu mă aud, nu mă aud, nu? Bă, nu, pe În joc? Nu? Ce n-a comis? Strângeți rândul. Stranger Rondo. 2 1. Bun. Simon spune vă dau box. Și ce face cu box? Care iese de aici din celura mare, vă dau cap. Mamă, ne dă box, că să ne batem între noi. Nu, am câștigat. Oh, Care mișcă mare, care mișcă mare. Stai un pic. Dai box aiurea, ne batem aiurea. Suntem oricum. Simon spune. Dar de ce nu mă aud, bă, în joc? Că vreau să fac mișto de ei. Confuzia a plecat că aici îmi spune box și aici care iese fără Simon gen. Și asta am pus fără Simon, spune care iese recap. Asta am cușcă mare pe dați și fără banii hap, care se bate recap. Bă, ești nebun. listă FD, ce înseamnă mă listă FD? Nu știu. Ești Ești unul pe la fotbal. Oh, la fotbal să zice. Hai, plângeți în spate, din nou mă adresez fără Simon, spune, da? Hai, plângeți în spate, 5, 4, 3, 2, 1, 0, care mai mișcă mare? Care nu listă FD? Nu știu. De ești tu acolo. Simon, spune, strângeți rândul, 5, 4, 3, bă, vezi mă că ai frii de mult, frate. Plecă mă de aici, că ia uite, să-l omoram pe băiat. Hai, strângeți rândul, 5, De ce mă omorăs? Nu știu. 3, 2, 1, 0, care mișcă mare? Ce am eu că n-am înțeles. Simon, spune ultimul dac mare. Ultimul dac mare. Da, ce am eu că n-am... Lista FD. Free damage sau? What? Care mișcă mare? Coi, ce fac? Faceți box. Fii la comenzi, mă adresez fără Simon, spune, în cușca mare. Strângeți în spate, 5 secunde, 5, 4, 3, 2, 1, 0, care mai mișcă mare. Ultimul dac trăiește. Am zis că ultimul trăiește. Da, dai, mă. Da. Bravo, forță. Mă, dar ce nu mă aud? Tu mă auzi pe mine în joc, nu mă auzi, nu? Nu. Nu ai spus că ultimul dac. Pe ultimul dac. Da, și eu. Deci trăiește, nu moare. Dar nu înțeleg. Mă, sunt doi, fii atent ce omor acum. Că mi-a dat ăștia armă. Nu cred. Simon spune după ce vă deschid celulele tot și dacă cușca mare care scapă, dacă moare care se abate de la drum moare. Care face bani hop. Simon spune care face bani hop moare. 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 Uite ce scot acum pușca la idei. Hai să fac dacu. Simon spune în cușca mare care mai mișcă moare. Simon spune știți fără Simon spune. Strângeți rândul. Ridicați-vă în picioare. Simon spune ultimul dac moare. Eu! Bă, ești nebun, mă! Ah, De fapt lasă arma. Strânge rândul. Ah, bine, bă, bravo! Simon, spune, strângeți rândul. Hai că sunteți doi în ario. Ah. mi-am dat și eu capul ăla, da. Păi, mă înțelegem și pe mine, bă, ai fugit în armă, gen. Ăștia nu știu ce spune. Ăștia-s proști. Bă, știi copil de la... Bă, uite pe trambulină dacă vrei să fii. Da, da, stai cu marea mea.
Bă, a murit. Și tu ai murit, toți am murit. Bă, dar ăștia ne aud acum, chiar dacă rău. Ce? Unde se va laudă? În pulă. Simon spune mă de ce fără Simon. Bă, mă auziți? Ce Hristos, de ce se e ăsta? Ce? Dăm cu șcamare 5 secunde, 5, 4, 3, 2, 1, 0, cine cu șcamare are cap? Și îi dau un pumn lui unul. Dar eu nu știu care e, cum ești, că eu nu-ți văd numele. Și îl vezi prizonier 12 vii, 12 total? Da, da. Așa. Sunt 9, ia vezi. Hai, să aici la perete, afară. Coace. Hai că ați văzut tot Squid Game, deci nu. Hai să... Bine, hai, când sunt albastru veniți pe mine cu shift. Când sunt roșu vă opriți, atât. Astea două reguli sunt, dacă nici pe astea nu le așa, mă rog. Care alege primul în capător, altul trăiește, nu, care alege primul alege pe cine să moară. Alege o persoană. Și la fel, ca dacă vă mișcați că nu trebuie muriți, dacă stați pe loc că nu trebuie muriți. Da, mă, da, zi-mă. Hai. Că dacă nu știți nici asta, dar de Da. ce eram eu obligat să știu eu? Vedeți lumina de aici, da? Da, mă, pătată floare. Stop. Vedeți că dacă e orice altă culoare... Bă, cu șifră. Bă, cu și mă. Cu șifră. Bă, cu șifră. La orice altă culoare nu vă mișcați. Bă, ce bă? Păi ce-a făcut, bă? Bă! Îi spune-i. Bă! Vitariu, am voie să dau... Făcut. Bă! G.B. Pușcăriașul, auzi? What the fuck? Hai cu aia, bă, e atât de crimă, bă. Care îi cum a ajuns la acolo. Hai, cum a ajuns la acolo? Hai, cum a ajuns la acolo? Simon spune după ce vă deschid celulele care mișcă mare. Bravo. Uite-l pe ăla iar. Dă-i bă, lui ăla, uite. Băi, sunt... Simon să care mișcă mare. Bă, că mă-mi pula mea. Ia uite, ia uite. Uite, XX, tot. Mă aud? Mă aud? Bă, Simon să care mișcă mare. Care mișcă mare. Care mișcă mare. O, mă, că am înțeles. 3 secunde, 3, 2, 1. Simon care mișcă mare. Simon strânge rând după canapea. Hai să ne rând 3 secunde, 3, 2, 1. Simon care mișcă mare, să nu sunt ultimul dag mare. 3 secunde, 3, 2, 1. Simon care mișcă mare. Simon care mișcă mare. Bă, ce are, mă, ăsta, bă? Ce are? Bola, Băi, bolla, mă, copii, bolla. eu ce-am dat. Bă, e tare rău. Bă, dar nu pot să mă aud, nu? Că vreau să fac mișto rău de tot de el. Bă, nu pot să mă aud, nu mă aud. În joc, de ce nu mă aud în joc? Simon care mișcă mare. Simon care mișcă mare. Să menționez, vă las 5 secunde. Mare!
Cine nu strânge? Cine nu strânge rândul moare! Stai mă, sunt care mișcă mare. Care mișcă mare! Stai mă, 3 secunde. 3, Ce? 2, 1. Stai mă, care mișcă mare. Te fut. Stai mă, spune ultimul glow roșu trăiește. Și eu cum pula mea mă fac? Blue roșu. Cum o fac, mă, blue roșu? Stai mă, mișcă mare. Primul dag moare. Stai mă, primul dag moare. Stai mă, ultimul dag moare. Aha. Te fut. Vezi. Stai mă, care mișcă mare. Stai mă, ridicați-vă și muriți. A, ridicați și muriți. Am înțeles, ridicați-vă și omorâți. Că ne omorâm. Asta face cât se șterge la cur. Auzi, dar a făcut așa. Și că zburaște de alea și care se fut. De alea așa. Mamă, eu ce să nu am arme, ce morții mei am. Ia, bag-o înapoi, bag-o, să nu te vadă tot după. Păi nu pot. Unde evadează ăia. Cred că drept. Bă, mă, și-a venit și ăsta. Noi nu pot să... După ce vă deschid celulele care mișcă mare. Tu te plimbi pe Hai acolo. mă spune strânge strândul în spate. Hai mă spune care mișcă mare, am zis. Ori să strângem. Dar cum te faci colorat? Hai mă spune strânge strândul în spate pe canapea. 3 secunde, 3, nu vrei? Nu vrei? Hai mă spune strânge rândul. Nu vrei? Ultimul bac mare. A, n-am zis să ai mă spune. Dă-te așa că mor pe ăștia. Care mișcă mare, repetă, nu știu care mișcă mare. Mare. Pe canapea, să ne vă luați 10 secunde, să ne 10. Fii atent ce fac ăsta. 8, 7, 6, 5, 6, 4, 3, 2, 1. Să ne scape. Bă, bine, dar aveam să-l omor eu. Pe fraierul ăsta. Adi! Hai o să păi. Prizonierii s-au atacat? Nu, ce o să vor ataca? O, câți vorba că nu pot. Ai și amuzant așa. Bă, futuți, băi, de ce nu mor sau ce trebuie să fac eu? A, mi-a dat cu pulanul pe stec, da? Futuți pulanul, mă, tii. Da, bă, nu știi ca un indian de ăla, știi? Bă, unde sunteți? Mă, unde sunteți, mă? Bă, dar e copil, e copil. Vesele, chele, becheșchele, pede. Dacă vorbeam așa, cred că nu mai mușcam CS. Dacă vorbeau ăștia așa, eu nu mai mușcam CS. Morții mamii lui. Morții mamii lui! Bă, era, dar stai să vedem cine mai e, că ăștia văd că intră pe rând. Nu știu cine sunt ăștia, a murit. Bravo, frate. Stai mă spune... Uite bă câți mari. Stai mă spune... După ce vă deschide celula... Bucătă, tu știi ce lângă mine? Da, da, eu sunt. Ia, dar și că ești mitică de vacanța mare. Ce ziua asta? Ia suntem aici. Stai aici, dă-i pizda, mă. Stai Și când vine aici, că mă omoară. ia păi. Tu-i morții mamii lui. Ne-am prins. Aveți 3 secunde. Pula mea. Mamă. Dar nu știu cu aia să joc, să mă spune. Să nu sunt care mișcă moare, să nu ne strângeți rândul pe c***a. Săracul. Să nu sunt care mișcă moare, să nu ne vadă altul moare. Să nu ne strânge rândul pe canapea, să nu ne 3 secunde, 3, 2, 1. No. Să nu sunt care mișcă moare. Unde-ți mă, te duci mă, vine acolo! Vezi că... Ești omorât pe uite acum. Stai mai, dar de ce trebuie să stau sus? Care ia, moare!
apasă, îmi spuneți 3 secunde. Veniți pe mine, să-mi spune, veniți pe mine și muriți. Veniți pe mine, 3 secunde, 3, 2, 1. Stai-mi spune ultimul dacă moare. Ultimul dacă moare. 3 secunde. Strânge rândul, să-mi spune, mă adresez fără să-i mă sune. Să-mi spune ultimul dacă moare. Bă, m-a luat ăla. Băi! Băi! Să-mi spune, Remiș că moare. A, normal, mă, a avut cuțit. Ai cuțit de Moroșan, a? Să strânge rândul pe canapea, să-mi spune 3 secunde, 3, 2, 1. Să-mi spune care nu au făcut rândul pe canapea, moare. Să-mi spune rândul, 3 secunde, 3, 2, 1. Să-mi spune ultimul gloră și mă. Să-mi spune 3 secunde, 3, 2, 1. Ah, ah, vine, mă! Frumos. Are make-up. Care trece de care moare. Sus ai grijă. Da, știu. What the fuck? Ce e asta cu aia? Bă, ce e asta, bă? Are. Spartan. Ce l-am încolțit pe ăsta cu catanele? Pricegele astea de spoitori. Deci că sunt Leo. Nu se poate, o, ce-i ce, mă, băiatul? Mițul ăla, bă, lasă-ne, bă, Ari, că nu ești adevărat. Ce-a zis, mă, ăsta că? E bolnav. Cum poți, mă, gropa? Unde ești? Haide-o! Bă, nu gol. Pleacă. Tu ești? Hai, respinsea. Hai. Dar cum dai? Cu E. 2 și a 3-a. Bă, am apărat. Deci, 1, 2 și a 3-a. 2, 3, nici n-ajunge, hai din 4. Hai, da. 1, 2, 3. Ce pizda, mă, 4. 1, 2, 3, 4. Bă, bă, 4, nu 5. A intrat oricum. Bă, nu e corect. Încă o dată. 1, 2, 3, 4. Este, mă. Din 4, da, haide. Trebuie să o scot, da? Hai. Da, tot. 2, 3 și a 4. 1, 2, 3 și a 4. Băgam iaș. 2, 3 și a 4. Ce-a apărat-o. 2, 3. Băgam iaș pula 4. Băgam iaș pula în galatul ăsta. Știi? O știi? Hai, bă, coaie, că ne distram și noi. Bă! Ne distram și noi. Hai toți acolo, hai tot acolo. Să mă spune, stai liniștit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, hai, mă. 1, 2, 3, 4. Bă, ca pe straja. Bă, taci, mițule, lasă-le. 3, 4, 5. Aha. Hai, bă, să jucăm darts, vrei? Hai, bă, jucăm darts. Bă, Leo. Stai, mă, hai amândoi, stai așa, stai. Păi și răspundeți.
Bă, nu! Dă-i pula mea pe ăștia. Hai.